apar noi indicii despre cazul care a șocat lumea acum 30 de ani, atunci când controversatul om de afaceri, Horațiu Arțelian, a fost găsit mort. Autoritățile au redeschis cazul pentru că autopsia nu a fost făcută. Cunoscutul procuror Codrin Bălan a preluat cazul. Se speculează că omul de afaceri ar fi dispărut din cauza... Codrine, ce faci? De 2 săptămâni de când ai preluat cazul ăsta, ești numai pe calculator. Mai lasă lucru și hai măcar să ne bucurăm de weekend. Ce ești așa stresat? Eu stresat? Da, tu că doar noi vorbi cu pereții. Te înșel armarnic, că la câte cazuri am rezolvat până acum nu mi-o fi frică de un simplu caz care a apărut acum. Hai, spune, nu te-am mai văzut așa stresat de când ai preluat cazul. Te comporți de parcă tu ai fi făptașul. Îmi poți aduce o cafea? O beau, mă calmez și fac o pauză. Viața, obositule. Dormeai butuc când am venit cu cafeaua. Nici măcar nu te-ai schimbat. Hai, dacă tot ești îmbrăcat, nu vrei să mergi după pâine? Hai că mă duc. Salut, Codrine! Tu te-am mai văzut de mult. Ce mai faci? Uite, nu prea bine. Am un nou caz la care lucrez acum și merge destul de greu. Am auzit la știri. Se pare că ardelean ăla are ceva afaceri ascunse. De-a dispărut așa de suspicios. Cred că n-a murit. Dacă ar fi după presupuneri, eram de mult gata cu acest caz. Mă rog, și tu ce mi-ai făcut? Uite, și eu mă ocup de un caz, o tâmpită, beată, a intrat într-un grup de copii. Știi că e foarte greu să demonstrezi că a fost băută și tot. Da, știu. No, hai că mai vorbim. La salut! Salut. Vin imediat. Cezar. Bună, Silvia! Salut, Cezar! Intră, te rog. Ce ai mai aflat? Mi-a zis de caz, n-a zis prea multe. Și nu puteai să-l tragi de limbă mai mult? Cum a auzit de caz, aș și schimba subiectul. Ar trebui să te mai duci când e în toane mai bune și să vii cu mai multe informații. Ok, nu o să fie simplu. Îl cunosc de 20 de ani. Nu l-am văzut niciodată așa stresat pentru un asemenea caz. Da, e ceva ciudat la mijloc. Du-te peste 2-3 zile și vină cu mai multe informații. O să încerc. Ai o vizită. Cine? Cezar. Salut, Codrine, scuză-mă că te deranjez, Salut. dar am o problemă. Nu pot să mă descurc singur. Băiatul ăsta al meu zice că i s-a furat mulți bani. Vă aduc ceva de băut? Pentru mine nu, că sunt numai în trecere, mă grăbesc. Bine, atunci vă las să povestiți. Dacă e vorba de mulți bani, să se ducă la poliție. În rest, nu știu ce să fac. Să depun o reclamație. Bine, am înțeles.
Și cum îți mai merge cu cazul tău? Chiar nu știu ce să mai zic, e destul de dificil să investighezi un caz care s-a întâmplat acum 30 de ani. Bine, eu mă retrag. Scuze că v-am deranjat. Eu mă retrag. La revedere. Bine. N-am vrut să zic iar nimic. Și atunci, de ce ai mai venit? Lasă-mă să spun. Am văzut pe laptopul lui o listă cu suspecți. Tu erai prima. Chiar eu? Trebuie să facem ceva. Ce vrei să-i facem? Ce bine că ne-am întâlnit. Băiatul ăla, uite, mi-a povestit că e vorba de mulți bani care au fost luați din casă. Parcă ziceai că e online. Online, uite, de când cu cazurile astea mă tot bâlbâi și le încurc. Ce să facă băiatul ăsta? Ți-am zis, eu nu prea sunt cu din astea. Da, poate să fac o reclamație la poliție. Scuze-mă. Da? Alo? Da. Bine, o să-i spun la băiatul ăsta să meargă la poliție să facă o reclamație. Dar nici eu nu știu ce să spun despre asta. Nu de ce, dar trebuie să plec urgent. Alo? E șoată acțiunea. Codrin Bălan, cine ești tu? Cine ești tu să știi atâtea despre mine? Hai zi, cine ți-a zis? M-am documentat. Aha, te-ai documentat. Te-ai documentat. Scrie pe internet tot ceea ce știi tu despre mine? Ți-a zis cineva? Mă rog, cauți ca prostul un om mort. Sau e el mort? Te caute pe tine oare? Taci. Nu existi. Cine ești tu să mă cauți? Un procuror care se ocupă de rezolvat cazul tău. Un procuror care știe atât de multe despre mine. Zici că mai cunoaște personal. Ba chiar zici că am fi aceeași persoană. Taci. Doar un vis. În sfârșit ai trezit. Ai văzut cât e ceasul? N-am dormit bine azi noapte. Azi noapte pe la 3 te-ai ridicat din pat și ai țipat la cineva cum că n-ar exista. Mâine te duci și predai cazul, ești prea stresat. Nu pot. Cunoscutul procuror care a rezolvat atâtea cazuri, acum, la ultimul dintre ele, se dă bătut. Oricum trebuia să te pensionezi de nu știu când. Le zici că ți-a ajuns. Nu pot. Ăsta nu este un caz obișnuit, e un caz mult mai complicat, dar îți promit că în maxim o lună mă apuc strașnic de el și rezolv. După care ne luăm o vacanță și ne relaxăm. O lună, atât. Nu vezi că nu mai dormi noaptea. Arăți de parcă te-ar fi bătut cineva.
Consideră că sunt mort. Plângi! Uite în ce hal ai ajuns. Era aproape să mori. N-am murit. Dă-l dracu de caz. Ieri ai țipat în vise și acum asta. Sunt foarte aproape să rezolv. Cum ești aproape? M-am uitat la tine și de 2 luni de zile ai tot aceiași suspecti. Ăștia aproape te omoară și tu ești tot la faza de suspectat. Hai să-ți arăt. De ce mai aduc aici? Hai să vedem. Azi e ziua cea mare, ziua în care scap de toate povările. Am luat toți banii, ne-am pus bine, voi muri în liniște, asta vor crede toți. Planul împreună cu Silvia a mers perfect, îmi voi reîncepe viața. Toți o să mă știe drept altcineva. Deja știu și numele perfect, Codrin Bălan. Ăsta e și ultimul bilet semnat așa. Horațiu Ardelean. Tu ai fost Horațiu Ardelean? Da. M-am săturat de tine. Ce faci? Mai distrugi încă o viață. Nu-i nimic, mai vii cu încă o înfățișare. De data asta ce vei fi? Oricum tot în cazul ăsta te bagi, oricât de mult te-ai îndepărtat. Mai creează-ți încă o față, că prima nu ți-a fost bună. Ai stricat-o. Cu asta ce faci? Ai vrut să o refaci? Să ai o față bună. Dar să știi că fața nu ascunde omul din spate. Chiar și eu eram la un moment dat mândru de ce a devenit din mine. Un om bun. Asta părea. Ne-ai stricat viața. Taci! Nu există! Corect, nu exist. Am existat. Am fost și eu odată un director faimos. Am lucrat zi și noapte, când alții se distrau, să creezi compania. Apoi ai stricat-o toate, ai vrut să te îmbogățești rapid. Ești doar în imaginația mea. Da, și am venit să încerc să mai repar tâmpenile pe care le-ai făcut. Dar să știi că nu mulți oameni primesc așa o șansă să-și refacă viața. Tu ai primit-o și ai stricat-o iară. Ce-am greșit iară? Vrei să nu-i spune vestii mii? Să toată ziua cu gura pe mine. Și mai devreme sau mai târziu, tot afla. Nu doar asta, ai făcut mult mai multe. Soția ta avea mare dreptate. Trebuia să lași cazul baltă. Te chinui prea mult să duci cazul către altcineva și tot la tine a ajuns. Și în plus, tu ca prostul, ce te-ai gândit? Hai să mă fac procuror, că noi avea destule probleme cu legea deja. Poate așa mi le rezolv eu. Tu vorbești? Tu ne-ai băgat în toate astea. Eu am lucrat când eram student la sute de proiecte, până când am înființat compania. Apoi m-am transformat în tine să fac șmecherii cu bani. Nu știai atunci că se va întoarce roata. Uite, acum vezi și tu cum e, să-ți vezi viața distrusă. Așa m-am simțit eu când am scris jurnalul.
sau când am pus mâna pe primii bani murdari din compania noastră. Uite cum e, îți place? Are dreptate. Fiecare! Hai, lasă prostiile, lasă politețea. Știi bine cine sunt și ce vreau. Îmi pare rău, stimată doamnă, dar chiar nu vă cunosc. Și ce doriți? Bine, de Horațiu Ardelean. Ai auzit? Da, am auzit la știri. Dar de Codrin Bălan. Da, eu sunt. Perfect. Pe cine căutam? Ce doriți de la mine? Pe mine mă cunoști? După cum v-am spus, nu știu cine sunteți. Hai, lasă prostiile. Toată lumea știe că sunt numărul 1 pe lista ta de suspecți. Eu nu prea cred. Serios? De aceea am 13 polițiști în jurul casei mele. Deci să înțeleg că ați venit ca să mă eliminați. Știi ceva? Ce-o zic direct, Horațiu, nu te fă că nu știi cine sunt eu. Nu te fă că ai uitat tot ce s-a întâmplat acum 30 de ani. Am lucrat 5 ani să facem planul. A funcționat tot. Aveam și planul perfect de scăpare. Și apoi, ca prin magie, dispari. Duci toată atenția spre mine și nici măcar nu mi-ai lăsat ceva. Ai dispărut cu toți banii. Și noi nu-i doar de asta, dar vii ca procuror și duci tot cazul spre mine. Eu nu prea cred. Termină cu jocul ăsta. Tu ești Horațiu Ardelean. N-ai murit, n-ai dispărut. Dar spune-mi și mie, de ce mi-ai făcut toate acestea? Cu ce ți-am greșit? Ți-am fost alături de când ne-am cunoscut. Unde e Horațiu ăla pe care l-am cunoscut? Îl știam. Unde-i? Ăla care muncea zi și noapte ca să-și câștige pâinea. Apoi ți-ai schimbat fața. Ai devenit un om care voia tot mai mult, tot mai mult. Numai banii te-au interesat. Și acum, că ai văzut în ce te-ai băgat, iar nu ți-a păsat de alții. Ți-ai schimbat iar fața și ai vrut să devii din nou Horațiu cel bun. Uite că nu ți-a mers. Uite că ai ajuns să investighezi cazul tău, dar nu o să-ți meargă, Horațiu Ardelean. O să mi-o plătești. Și ce vrei acum, Silvia? Vrei să mă omori? Vrei să mai încerci odată ca ultima oară când ai tras în braț? Vrei să te răzbuni? Hai să simți și tu cum e să faci un om să sufere. Nu că ar fi prima dată. Ai întrebat de ce ți-am făcut toate astea, atunci ce aveai în plan să faci cu toți banii? Nu te ascunde, că ți-am găsit de atunci planul scris pe o foaie. Vroiai să dizbulgi totul ca apoi să mai câștigi și din banii mei în proces. Zici de mine că am 2 fete. Uite-te la tine, uite-te la toți. Cine crezi că nu-ți ia interese pe primul loc? Numești o persoană. Uite, așa e omul. Are 2 fețe. Una bună și una mai rea când e vorba de interese. Ai venit la moment oportun. Imediat vine poliția după mine și se va afla. Soția a fost șocată de ce am făcut atunci. Pentru ce să mai trăiesc? Să mai încep o altă viață? Hai, trage! Stai, nu trage!
Am trimis deja poliției, vor veni imediat. Ce ai făcut? Ce să mai fac? I-am arătat de prea multe ori fața intereselor. O bag pe Silvia la închisoare ca să cer. Să am și eu o satisfacție. Ce mai contează? A sosit momentul să-mi arăt și fața reală, cea adevărată.